Bun venit la această analiză. Știți cum e? Când temperaturile urcă amețitor, prima noastră reacție este să turnăm imediat mai multă apă la plantele de apartament. Din prea multă grijă. Dar dintr-o iubire exagerată, fix pe timpul verii, hipergrija asta poate deveni cel mai mare inamic al lor. Ne iubim plantele până la moarte, la propriu. Astăzi explicăm clar cele 5 greșeli de vară care duc la putrezirea rădăcinilor la Sansevieria și ce trebuie să facem concret ca să evităm un dezastru. Bun, haide să intrăm direct în subiect. De ce oare exact cele mai dure plante ajung să moară vara? E o contradicție total surprinzătoare aici. Căldura aia sufocantă a verii este fix momentul în care este cel mai ușor să înecăm accidental o plantă care, de altfel, este perfect adaptată la condiții aspre, de deșert. Ca să deslușim misterul, iată planul nostru de astăzi. Trecem rapid prin capcana verii, descoperim secretul stocării, detaliem cele 5 greșeli critice, învățăm diagnosticul corect și, în final, pașii de salvare. Deci stați fără grijă. Până terminăm, vom ști exact cum să oprim prăpădul și să recuperăm o plantă aflată în pericol. Secțiunea 1. Capcana verii. Acel moment critic în care bunele intenții se transformă în ceva fatal. Sincer, este perfect normal instinctul de a uda mai mult când e canicula afară. Totul se usucă mai repede, aerul e irrespirabil, deci parcă are logică, nu? Însă, atenție! Vara nu înseamnă sub nicio formă udare zilnică pentru Sansevieria. Chiar dacă știm limba soacrei, ca fiind o plantă super rezistentă, impulsul de a o hidrata constant este capcana supremă. Noi credem că îi pregătim o limonadă răcoroasă zilnică, dar de fapt îi semnăm condamnarea rădăcinilor. Secțiunea a doua, secretul stocării apei. Ca să înțelegem de ce udarea asta frecventă e o greșeală atât de mare, trebuie să ne uităm puțin sub pământ la biologia ei. Și ce e cu adevărat fascinant aici este rolul rizomului. Rizomul este practic o tulpină masivă subterană, plină ochi cu nutrienți și apă, absolut esențială ca planta să reziste la secetă. Datorită acestui sistem genial de stocare, ea rar are nevoie de apă din exterior. Planta vine deja la pachet cu propria ei cisternă subterană. Sursa noastră subliniază un lucru foarte clar. Stocând apa în frunzele groase și în acești rizomi, planta preferă un substrat care să se usuce complet, dar complet, între udări. Aici trebuie să schimbăm puțin foaia. Trebuie să renunțăm total la ghicitul acela intuitiv dictat de vremea de afară și să trecem la o observare tactilă, efectivă, a pământului din ghiveci. Secțiunea a treia. Intrăm în miezul problemei. Cele 5 greșeli de evitat. Vorbim despre acea fâțială inutilă și agitație pe care o facem din prea multă grijă. Greșeala numărul 1. Udarea după calendar. Să ai o regulă de genul o ud în fiecare sâmbătă dimineața este rețeta garantată pentru eșec. Calendarul nostru nu are absolut nicio treabă cu setea reală a plantei. Ce trebuie făcut concret? Verificarea manuală. Băgăm degetul sau un bețișor de lemn adânc în sol. Asta este singura metodă sigură ca să știm dacă vrea apă. A doua greșeală fatală este tactica puțin și des. E o abordare complet greșită. De ce? Pentru că menține ud doar stratul de deasupra, atrăgând mucegaiul, dar nu ajunge deloc la rădăcinile profunde. Varianta corectă este rar și complet. Mai exact, udăm din abundență până când apa curge prin găurile de scurgere, lăsăm surplusul să fie eliminat total și apoi pur și simplu uităm de ea o perioadă lungă până se usucă tot. Greșeala a treia ne aduce în față un inamic tăcut și extrem de periculos. Să ne imaginăm acel ghiveci decorativ superb din living, dar complet sigilat la bază, sau o farfurioară lăsată plină cu apă cu zilele. Apa aia băltește pe fund exact ca într-o piscină fără scurgere, iar rădăcinile captive acolo încep să se sufoce lent. Regula de aur, Sansevieria nu stă niciodată, sub nicio formă, cu picioarele în apă. A patra greșeală este folosirea unui substrat prea compact, cum ar fi pământul universal obișnuit, care se comportă ca un burete îmbibat. Mediul ideal are nevoie de cu totul alte ingrediente. Ne trebuie un amestec special pentru cactus și suculente, combinat cu o mână generoasă de perlit sau material mineral. Compoziția asta super lejeră îi asigură drenajul ultra-rapid pe care rizomii îl adoră. Ajungem la secțiunea a patra și la greșeala numărul 5, sete sau putrezirea rădăcinilor. O confuzie tragică și atât de comună vara, unde o plantă care efectiv se neacă este ajutată cu și mai multă apă. Iată cum facem diferența extrem de simplu.
Când planta suferă cu adevărat de sete, frunzele se usucă, se zbârcesc și devin crocante. Dar atenție! Când rădăcinile putrezesc de la apa în exces, simptomele sunt total opuse. Frunze moi care cad ușor, baza plantei care se simte moale la atingere, pete apoase, un miros neplăcut specific și rădăcini care au devenit maro sau negre. Dacă recunoaștem rapid aceste semne, facem diferența dintre viață și moarte. Dar ce facem dacă răul a fost deja făcut? Secțiunea a 5-a, pașii de salvare. Este momentul pentru intervenția de urgență. Uite planul de atac pentru primul ajutor botanic. Pasul 1. Oprim udarea instantaneu. Pasul 2. Scoatem planta din ghiveci și evaluăm rădăcinile. Pasul 3. Luăm o foarfecă proaspăt dezinfectată și tăiem absolut toate părțile moi, maro și stricate. Pasul 4. Replantăm porțiunea care a mai rămas sănătoasă într-un sol complet nou, uscat și extrem de aerat. Sincer, o recuperare totală nu e mereu garantată, dar acțiunea asta reprezintă singura șansă reală de supraviețuire. Deci, punctul crucial de reținut pentru recapitularea de vară, nu mai hidratați orbește. Verificăm manual solul, ridicăm ghiveciul să vedem dacă se simte ușor, ne asigurăm mereu de drenaj, îi oferim lumine indirecte și, poate cel mai important lucru dintre toate, ne înarmăm cu enorm de multă răbdare și lăsăm stropitoarea aia deoparte. Ceea ce ne aduce la o reflecție esențială de final. Îngrijirea plantelor ar trebui să fie o rutină oarbă sau o observație atentă? Să te ții cu sfințenie de un calendar de udare pe timp de vară e scurtătura perfectă spre dezastru. În schimb, să observi conștient și să înțelegi felul genial în care limba soacrei își dozează apa, e bine, ăsta este adevăratul secret pentru a păstra această plantă vibrantă și puternică an la rând. Voi ce abordare alegeți?